Când cu gene ostenite seara suflu în lumânare, doar ceasornicul urmează lunga timpului cărare, căci perdelele într-o parte când le dai și în odaie luna varsă peste toate voluptoasa ei văpaie, ea din noaptea amintirii o vecie întreagă scoate de dureri, pe care însă le simțim ca-n vis pe toate. Lună tu, stăpâna mării, pe a lumii boltă luneci și gândirilor din viață, suferințele întuneci. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascund în urmă strălucire de izvoară, peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate, când plutești prin mișcătoarea mărilor singurătate, câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți străbătute de-al tău farmec ție singură ți-arăți, și în câte mii de case lin pătruns ai prin ferești, câte frunzi pline de gânduri gândătoare le privești, vezi pe un rege ce împânzește globul în planuri pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un țărac. Deși trepte osebitele au ieșit din urna sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții. La același șir de patim deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii ori neghiobi, unul caută în oglindă, deci buclează al său păr, altul caută în lume și în vreme adevăr, de pe galbenele file el adună mii de coji, al lor nume trecătoare le înseamnă pe răboj. Iar altul împarte lumea de pe scândura tărăbii, socotind cât aur marea poartă negrelei corăbii, iar colo bătrânul dascăl, cu-a lui haină roasă în coate, într-un calcul fără capăt, tot socoate și socoate, și de frig la piept și încheie tremurând halatul vechi, își înfundă gâtul în guler și bumbacul în urechi. Uscățit, așa cum este, gârbovit și de nimic, universul fără margini e în degetul lui mic, căci sub fruntea-i viitorul și trecutul se încheagă, noaptea adâncă veșniciei el în șirul o desleagă, precum Atlas în vechime sprijina ceriul pe umăr, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr, pe când luna strălucește peste atomurilor bracuri, într-o clipă îl poartă gânduri îndărăt, cu mii de veacuri, la început, pe când ființă nu era, nici neființă, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu se ascundea nimica, deși tot era ascuns, când pătruns de sine însuși, odihnea cel nepătruns. Fu prăpastie, genune, fu noian întins de apă, n-a fost lume pricepută și nici minte s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără o rază, dar nici de văzut nu fuse și nici ochiul car s-o vază. Umbra celor nefăcute nu începuse a se desface și în sine împăcată stăpânea eterna pace. Dar deodată un punct se mișcă, cel întâi și singur,
Iată-l cum din haos face mumă, iar el devină tatăl. Punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumii, e stăpânul fără margini peste marginile lumii. De atunci negura eternă se desface în fâșii, de atunci răsare lumea, lună, soare și stihii, de atunci și până astăzi colonii de lumi pierdute vin din sure văi de haos, pe cărări necunoscute și în roiuri luminoase, izvorând din infinit, sunt atrase în viață de un dor nemărginit. Iar în lumea asta mare, noi, copii ai lumii mici, facem pe pământul nostru mușuroaie de furnici, microscopice popoare, regi, oșteni și învățați, ne succedem generații și ne credem minunați. Muști de o zi, pe o lume mică de se măsură cu cotul, în acea nemărginire ne învârtim uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată. Cândărătui și înaintei, întuneric se arată. Precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie ce cu raza încetează, astfel, într-a veșniciei noapte pururea adâncă, avem clipa, avem raza, care tot mai ține încă. Cum s-o stinge, totul piere, ca o umbră în întuneric, căci e vis al neființii universul cel himeric. În prezent cugetătorul nu șoprește a sa minte, ci într-o clipă gândul duce mii de veacuri înainte. Soarele, ce azi e mândru, el îl vede trist și roș, cum se închide ca o rană printre nori întunecoși, cum planeții toți îngheață și s-a zvârl rebeli în spaț. Ei, din frânele luminii și a soarelui scăpați, iar catapeteasma lumii în adânc s-au înnegrit, ca și frunzele de toamnă, toate stelele au pierit. Timpul mort și întinde trupul și devine veșnicie, căci nimic nu se întâmplă în întinderea pustie și în noaptea neființii totul cade, totul tace, căci în sine împăcată reîncepe eterna pace. Începând la talpa însă și a mulțimii omenești și suind în susul scării până la frunțile crăiești, de a vieților enigmă îi vedem pe toți munciți, fără să știi să spunem care ar fi mai nenorociți. Unul e în toți, tot astfel, precum una e în toate, deasupra tuturora se ridică cine poate, pe când alții, stând în umbră și cu inima smerită, neștiuți, se pierd în taină ca și spuma înzărită. Ce-o să-i piese soartei oarbe, ce vor ei sau ce gândesc? Ca și vântul valuri trece peste traiul omenesc. Fericească-l scriitorii, toată lumea recunoască-l. Ce-o să aibă din acestea pentru el, bătrânul dascăl? Nemurire, se va zice. Este drept că viața întreagă, ca și iedera de un arbor, de o idee ei se leagă. De-o-i muri, își zice în sine, al meu nume o să-l poarte secolii din gură în gură și lor duce mai departe, de apururi, pretutindeni, în ungherul unor crieri, și-or găsi cu al meu nume adăpost a mele scrieri. O, sărmane,
Ții tu minte câte în lume ai auzit, ce-ți trecu pe dinainte, cât de singur ai vorbit? Prea puțin, de aici, de colo, de imagine o fâșie, vreo umbră de gândire, ori un petec de hârtie. Și când propria ta viață singur n-o știi pe de rost, o să-și bată alții capul s-o pătrunză cum a fost? Poate vreun pedant cu ochii cei verzui, peste un veac, printre tomuri brăcuite, așezat și el un brac, aticismul limbii tale o să-l pună la cântari, colbul ridicat din carteți l-o sufla din ochelari și te-o strânge două șiruri, așezându-te la coadă, în vreo notă frizărită, sub o pagină neroadă. Poți zidi o lume întreagă, poți s-o sfârmi orice ai spune, peste toate o lopată de țărână se depune. Mâna care au dorit sceptrul universului și gânduri, ce-au cuprins tot universul în cap bine în patru scânduri, or să vie pe-a ta urmă în convoi de înmormântare, splendid ca o ironie cu priviri nepăsătoare, iar deasupra tuturora va vorbi vreun mititel, nu slăvindu-te pe tine, lustruindu-se pe el sub anumelui tău umbră. Iată tot ce te așteaptă. Ba să vezi, posteritatea este încă și mai dreaptă. Neputând să te ajungă, crezi că or vrea să te admire? Ei vor aplauda desigur biografia subțire care s-o încerca să arate că n-ai fost vreun lucru mare, că ai fost om cum sunt și dânsii. Măgulit e fiecare că n-ai fost mai mult ca dânsul și prostate cele nări și le umflă oricine în savante adunări când de tine se vorbește. S-a înțeles de mai înainte cu o ironică grimază să te laude în cuvinte. Astfel încăput pe mâna oricărui te va drege, reilor zice că sunt toate câte nu vor înțelege, dar afară de acestea vor căta vieții tale să-i găsească pete multe, răutăți și mici scandale. Astea toate te apropie de dânsii, nu lumina ce în lume revărsat-o, ci păcatele și vina, oboseala, slăbiciunea, toate relele ce sunt într-un mod fatal legate de o mână de pământ. Toate micile mizerii unui suflet chinuit mult mai mult îi vor atrage decât tot ce ai gândit. Între ziduri, printre arbori ce se scutură de floare, cum revarsă luna plină, liniștită a ei splendoare, și din noaptea amintirii mii de doruri ea ne scoate. Amorțită-li-i durerea, le simțim ca-n vis pe toate, căci în propria nelume ea deschide poarta intrării și ridică mii de umbre după stinsul lumânării. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta, fecioară, și câți codri ascund în umbră strălucire de izvoară, peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate, când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate, și pe toți ce în astă lume sunt supuși puterii sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții.